Opa, așa, sus! Haide, mamă! Încet. Încet. Hai la căței, hai, mamă! Hai, du-te la căței, hai! Unde sunt căței? Ia! Încet, încet, mamă, arată-i tu lui mami, ia! Unde sunt, mami, căței? Ia! Ah! Nu, acolo e geam! Mai încolo, mai încolo! Da, mami, unde sunt căței? Încet, mami? Oh, ia, uite un fir! Hei, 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 hei! Și căței unde sunt, mami? Încet, încet, mami. Încet, mami, nu trebuie să alergi, mami, încet. Încet, mami. Silvi, Silvi, îmi faci și mie pa? Norice? Nu mă bagi în seama? Silvi, Silvi, mama, Silvi, măi, Silvi, nu te uiți la mami? Nu, de ce? Silvi, Silvi.